Turcia a devenit speranța soțiilor luptătorilor de la Azovstal. Ele i-au cerut lui Erdogan să devină un garant al securității soldaților ucraineni. Acum, soarta a sute de militari ucraineni este sub semnul întrebării. Cei care s-au predat și au fost transferați pe teritoriul controlat de ruși riscă să fie judecați și executați. Ми молимо Туреччину виступити гарантом збереження життів наших воїнів у полоні. Мій чоловік не виходив на зв'язок місяць. Я не знала нічого. Не знала, чи живий він. Я не знала, що його поранили. Pentru aceste femei, Turcia reprezintă ultima lor șansă. Erdogan a încercat o mediere între echipele de negociere rusă și ucraineană în martie și insistă, pe lângă Putin și Zelenski, să accepte o întâlnire la el acasă. Erdogan este un aliat tradițional al lui Putin, este bine cunoscută afinitatea dintre cei doi. Președintele rus chiar i-a făcut cinste cu o înghețată lui Erdogan în urmă cu 2 ani. Спасибо.